Blocul de locuințe sociale din zona de nord a municipiului Târgu Jiu a devenit un adevărat focar de infecție. Lipsa apei a făcut ca mirosul toaletelor folosite la comun să devină insuportabil. Cum miroase aici? Frumos! Frumos! Credeți că miroase frumos? Ce e aici? Ce-a și durere? Să vedeți la celelalte etaje. Ce e aici? Nu e nimica! Și ne spune nouă să, păi, mă duc să car apă cu sticle de la put să-i spălui WC-urile. Nu se poate așa. Dar ce s-a întâmplat? De ce nu se trage apa la baie, la toaletă? De vine nu este apă. Curge apă la robinet? Nu curge, ce să deschidem dacă nu este? Oamenii spun că au rămas fără apă la robinete de vineri, când țeava de alimentare a blocului a înghețat. Lucrătorii APA Regio nu au intervenit deoarece nu intră în atribuțiile lor, iar administratorii s-au făcut nevăzuți. Aveți apă? Nu. De cât timp? De vineri. Și ce faceți? Cum vă descurcați? Foarte greu. Ne descurcăm foarte, foarte greu. Cărați apă? Da, deocamdată nu avem de unde să cărăm apă. Nu avem. Ce de la asociație ce spun? La asociație, bă, că n-am mai venit nici doamna de la asociație. De cât timp nu aveți apă? De vineri. De vineri seara. Și ce faceți? Cum vă descurcați? Foarte greu. Cărăm. Eu, norocul că lucrez la Bârsej, mai car câte două sticle, câte trei, nu pun nicio apă să car. De unde veniți cu apă? Din blocul de la vecin mă împrumut, ce să fac? Nu este. Am venit din curs azi noapte la ora 2 de la București și nu am apă să mă spăl nici pe picioare, cel puțin. Administratorul asociației cu numărul 123, Lavinia Spătaru, spune că țeava vine de la fabrica de cauciuc din zonă. Femeia dă vina pe vremea nefavorabilă. Cei de la Artego au avut în cadrul fabricii o spărtură la apă, iarăși blocul se alimentează de la conducta care duce la locurile ce din spate de la Artego. Faptul că a fost luată apa, pe conductă a rămas apă și între timp a înghețat. În momentul de față au apă. Probleme similare au avut și alți târgujeni care s-au trezit fără apă la robinete după ce conductele au înghețat.